Doamne, îți mulțumesc pentru comoara pe care mi-ai dăruit-o în copiii și nepoții mei. Îți încredințez inimile lor fragede, visele lor și pașii lor. Ocrotește-i în fiecare zi, ferește-i de rău, păzește-le mintea curată și sufletul plin de lumină. Fă-i înțelepți, blânzi și plini de iubire. Dă-le prieteni buni, profesori cu har și drumuri care duc spre tine. Atunci când greșesc, ridică-i cu blândețe. Când plâng, șterge-le lacrimile. Când râd, fă să se audă bucuria ta. Eu nu voi fi mereu lângă ei, dar tu să nu-i lași niciodată singuri. În mâinile tale îi pun, Doamne, căci acolo sunt pe deplin în siguranță. Amin.